Fotografiile alb-negru au frumusețe aparte, dar uneori visăm să le vedem în culori, mai ales fotografiile vechi de familie. Datorită inteligenței artificiale, acum visul nostru s-a împlinit. Putem repara și colora fotografiile alb-negru vechi într-un mod realist și foarte ușor. Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la cafeaua de astăzi vom avea o experiență terapeutică. Reparăm și colorăm fotografiile vechi alb-negru de familie sau fotografiile care au făcut istorie folosind inteligența artificială. Există ceva special în fotografiile alb-negru. Ele au o frumusețe simplă și o atmosferă nostalgică, care ne amintește de o perioadă istorică sau ne duce înapoi în timp la amintirile și rădăcinile noastre de familie. Ce-ar fi dacă am putea aduce aceste fotografii la viață prin repararea și adăugarea de culoare, reînviind amintirile și poveștile din spatele acestora? La Cafeaua de Digitalizare de astăzi vom afla cum inteligența artificială ne poate ajuta să experimentăm această formă inedită de terapie prin aplicațiile Palette FM și Cleanup Pictures. Să aflăm câte ceva despre ele. Palette FM folosește tehnologia de inteligență artificială pentru a colora fotografiile alb-negru într-un mod unic și captivant. Acest soft poate analiza automat fotografiile și poate genera o paletă de culori potrivită pentru a accentua detaliile și a crea un efect vizual atractiv. De asemenea, utilizatorii pot ajusta și personaliza culorile în funcție de preferințele lor, oferind o experiență personalizată și flexibilă. Palette este creat de un cercetător independent de inteligență artificială din Suedia, care a fost apreciat de multe publicații faimoase, precum Washington Post, pentru munca lui de colorare. Softul Palette este folosit de milioane de oameni din întreaga lume și are o gamă largă de utilizatori, de la persoane care doresc să-și aducă la viață vechile amintiri de familie, până la profesioniști care lucrează la Netflix. Cleanup Pictures este o aplicație online pe care am mai prezentat-o la Cafeaua de Digitalizare. Ne ajută să eliminăm obiecte și persoane nedorite din fotografii. Am testat-o dacă poate repara fotografiile deteriorate și a făcut asta cu succes. Ești gata să descoperi un univers nou al fotografiei alb-negru prin intermediul tehnologiei inteligente? Hai să începem călătoria noastră și să descoperim cum Palette FM ne poate ajuta să aducem trecutul într-o lume vibrantă, colorată. Intră pe Palette FM și încarcă fotografia digitală prin glisare sau click pe Upload Image. Așteaptă câteva secunde până imaginea este încărcată și va începe în mod automat aplicarea unei palete de culori de bază. Palette FM utilizează tehnici de deep learning pentru a analiza fotografia și a aplica culori realiste, pentru a o transforma în imaginea color pe care o vedem aici. Culorile sunt vii și bine echilibrate, iar detaliile sunt clare. După ce s-a aplicat paleta de bază, avem posibilitatea de a experimenta diferite palete și filtre pentru a obține cea mai potrivită imagine. Este uimitor cum o fotografie veche poate fi transformată prin doar câteva clicuri într-o amintire vie și colorată. Încărcăm acum o fotografie care a făcut istorie, sărutul Victoriei. Așteptăm să se încarce și să se aplice paleta de bază. Sunt profund emoționată. Tu nu ești, văzând în culori acest moment de bucurie și de triumf care marchează sfârșitul războiului și ne amintește că, chiar și în cele mai întunecate momente ale istoriei, există încă speranță și iubire. Iar acesta a fost doar începutul călătoriei noastre în lumea colorată a fotografiilor alb-negru, cu Palette FM. De mult mi-am dorit să repar această fotografie de familie și să văd și varianta ei color. Sunt convinsă că și tu ai fotografii alb-negru ale părinților sau bunicilor pe care ai dori să le repari și să vezi cum ar arăta și color. E timpul să deschidem cutia amintirilor. Accesezi Cleanup Pictures în browser și încarcă aici fotografia. Deteriorarea este pronunțată și se află chiar pe chipul din fotografie. Deci va trebui să lucrezi în detaliu pentru a nu schimba expresia feței.
Folosesc zoom-ul pentru a mă asigura că voi edita cu precizie, fără a afecta detaliile importante ale fotografiei. Reglez dimensiunea pensulei. Folosesc pensula pentru a selecta zonele din fotografie pe care vreau să le repar. După ce am selectat toate zonele dorite, aplicația va reface automat fundalul fotografiei. Când lucrezi, asigură-te că folosești zoom-ul și pensula cu atenție, pentru a evita afectarea detaliilor importante ale fotografiei în timpul procesării. Descarcă apoi fotografia editată. Cleanup Pictures a făcut o treabă minunată. Sunt impresionată de cât de repede și în detaliu a lucrat. Cine ar fi crezut că pot avea o fotografie ca nouă în doar câteva minute? Acum încarc fotografia pe palete FM. Aplic diverse palete de culori și o descarc pe cea mai potrivită. Sunt super încântată și emoționată. Mă bucur tare mult că am reușit să recuperez această fotografie de familie. Și sunt foarte fericită. Inteligența artificială are o putere incredibilă de a reda culoare trecutului folosind descrieri explicite care să țină cont de contextul în care au fost făcute fotografiile. Pentru această fotografie de familie îmi doresc să folosesc o paletă particularizată printr-o descriere. Copil cu părul bălai, ochii senin ca albastrul cerului și un costum de marinel, ca în schița lui Caragiale, Domnul Goe. Să obținem acest lucru. Încarc fotografia pe palete FM. Aplic pe rând palete de culori până găsesc una cât mai aproape de ceea ce îmi doresc și pe aceasta o voi particulariza. Dau click pe instrumentul de editare. Palette utilizează tehnici de deep learning pentru a analiza fotografia, iar descrierea pe care o vedem aici este ceea ce a identificat și analogiile pe care le-a făcut. Putem schimba acest text cu propria noastră descriere. Scurta descriere va trebui să fie în engleză și o poți obține cu traducătorul Google. Adaug informații legate de costumul de marinar, ochii albaștri ca seninul cerului, șosete flamingo și părul deschis ca spicele de grâu, făcând referire la culori prin asocieri, așa cum ne învață creatorul aplicației. Evitați să spuneți culori directe, cum ar fi o rochie roșie. În schimb, puteți spune o rochie cireș. Super fain, așa e. Îmi place tare mult și inteligența artificială mi-a făcut o mare bucurie. Cu palete FM putem să ne jucăm cu trecutul și să-l transformăm într-un prezent viu și colorat, reînviind amintirile și poveștile din spatele fiecărei fotografii. Este ca și cum am deschide o cutie cu amintiri uitate și am fi încântați și emoționați de ceea ce găsim acolo. Deschide și tu cutia amintirilor și transformă amintirile într-o nouă lume colorată, redescoperind trecutul cu Palet FM. Abonează-te la canalul de YouTube Clau Academy, iar eu te aștept la următoarea cafea de digitalizare.